Acolo, la Stâna de Vale, e fain. Da, la Stâna de Vale, 60 de kilometri. Unde doriți, domnilor? E fain acolo, că schi, este fain. Și Sau este acolo unde am fost noi, la Vadul Nu, acolo n-ai unde. Acolo n-ai acum. Undeva acolo ai unde. Dacă știi bine, unde e Da, acolo? păi e drumul, că-ți arată. Spre București, cum pleci. Păi nu, dar să... Unde scrie Stâna, nu știu. Păi da, spre București și Stâna de Vale. Da, Dar n-ai ce căuta. dar nu mă, înainte să intrăm Cum ai Besteni. ieșit? Da, spre Așa, și Păi îți arată acolo. drumul. Păi e drumul pe stângă. Am văzut acum când am venit, dar e greu. Până acolo, e departe, mă. 60 sau 80 de kilometri. 80 de kilometri. Eu cu sunt. mașina... Și după aia 80, cam 100. Ce, toți e rău cu mașina? Păi Serios? pastile sunt. Dar Da, de în ce? pastă nu ți erau. Ba nu iei pastile, mă, de la farmacie. Dar sunt de la farmacie pastile. Ieftine, îți dă... Deci pe rău, Da, rău de pentru mașină. da. Ai luat o pastilă înainte, după aia nu mai ai nimic, tot drumul. Nu știu. N-am Acolo pățit e fata fain. cu Marcela când am luat-o la Arăta la televizor Stâna de Vale și Da, fain, arată fain. Ah. Este pârtii, biscuit. Pe acolo este, știi că ce este Stâna de Vale? Este de acolo se măsoară, da, Și facem de se acasă. măsoară, am înțeles că acolo cel mai mare cantitate de apă cade în România. Ah, da, Dacă Acolo. se dăpa de super mișto, păi chiar că ar fi mișto. Da, e mișto. Cum facem de acasă?